să pun la loc rest blocurile. Sunt curios ce a reușit el să facă cât timp eu eram în continuu ocupat de chestiuța asta. Vin așa, să văd dacă e simetric. Iată ce totuși, în timp eu fac mai departe. I don't know, dude. Stai, că nu pot să spar. Bă. Ăsta e mânerul ăla de pe care ții controlul, știi? Ok, și acum trebuie să umplu pe aici cu negru și după aia am terminat. Știi, controllerul propriu zis, nu că l-am terminat, că n-am cum să-i fac detalii, că ar trebui să-l fac super mare și eu nu l-am făcut chiar așa mare pentru detalii. Nu l-am făcut prin pixel ca un bloc să fie o detalie. Hai că e simetric, dacă... Exact. E cel mai simetric. Bă, jur, bă, zi tu că ăsta nu e cel mai simetric controller ever. Nu? Uite simetrie. Pute, da. O fac ce voi. Da. Aici va trebui să pun niște... Să fie și el alb. Ce făcui? Media, să termin aici să pun albastru. Pe controller cu luminițe albastre, bă, acum n-ai. De fapt, Gata. Cred. hai, uite. Bine, stai să pun și eu ăștia la loc. Bine. Că nu făcui capa. Arată bine. Uite și din față. Ăsta era fundul. Da. Arată bine. Stai să gândesc. De aici l-a prins. Deci, hop. Da. Deci, vin așa. Bum. Bă, ce faci, Ba. bă? A spart din greșeală. Vin, bum, aprind. Bag un joc, vin, apăs. Iau jocul de aici și pun jocul. Pun un alt joc. Bine. O să fac și un CD. Lasă-mi pe mine să le fac pe asta. Stai, mă, că pot să fac o carcasă de scd. Hai, ușor. Cum ți-ai ieșit controlul? Lasă că e Mi-e ușor. frică de ce o să ies. Nu o să fie, mă, frică. Fie-ți frică de ce nu o să iasă. Un CD nu o să iasă, doar atât. E orice altceva, doar un CD nu. Asta. Ok. Simbol la un joc, simbol de joc, un simbol al unui joc. Ce simbol au? Un simbol de joc. Bă, zi un joc care are un simbol. Ce? Ok. Bă, Minecraft, ok, nu GTA. Nu după nu are simbol. Stand-off nu are un simbol. Nu este stand-off de PS. What the fuck? De ce aș fi vrut să bag asta? Da. Da, știu. Am auzit. N-am auzit. Ok. Bă, sună ok. Stai, deci... Vreau să fac un joc PS4. E clar, da? Ce joc? Stai că ăsta va trebui mai mare, de 1000 de ori dacă vreau să... Dacă vreau să scriu un joc ai în el. What the fuck, trebuie să fac uriaș. Cât PC-ul? Mă deconectez peste grup. Păi, de ce te-ai deconectat? Nu, mă deconectez singur. Why? Nu știu, mă. Tu să-i dau că mă deconectez pe server. Da, nu e așa mare. Ok. Tragi la loc. Apropo, De fapt, left the game.
Apropo, dacă vreți să Acum. susțineți și pe el, nu uitați să vă duceți și la canalul lui în descriere. Alincio. La fratiți un pic mai puțin forță, că nu ne ajută cu nimica deocamdată, dar vă las link-ul și la el. Postează NFS, Minecraft cu Alin, poate și cu mine va posta niște episoade, posibil, nu e sigur. Bă, parcă aș face Resident Evil 3, dar n-am cum să scriu Resident Evil. Așa cum va trebui. Voi ce jocuri aveți? Deci aveți NFS, un acum. Aveți. N-am cum. Nu l-am pus atât de mare. Aveți jocuri, n-am cum. Mortal Kombat, n-am cum. Fortnite, n-am cum. Nu a plăcut. Simbolul de la Minecraft. Da, că Minecraft e mai ușor. Cap. Deci, bum. Nu. Așa. Pă. Și bum, bum, bum. Bum, bum. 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 Bum, bum. Ok? Și acum dortul obișnuit. Duirul. Cors, dort. Cors. Aș scrie și Minecraft, dar n-am cum. Pot să scriu M. Nu, dacă scriu cu litere mici, poate. Că o să fac de mici. E posibil. M. I. N. Și în comentarii să Da, nu uitați să scrieți cine a făcut cel mai șmecher controller. Ăla de căcat de-al meu sau ce a făcut el? Stai că nu văd. Nu-i terminat. Ok. Eu acum am terminat. Oh. Nu, tu l-ai făcut mai șmecher, dar eu l-am făcut urtit, tu ai PS4 și eu nu prea știu cum arată. Dacă fac un de PS3, ți arată că te întreg. Că naiba, îl folosesc în fiecare zi. Aproape. Am postat un episod de Injustice. Uitați-vă și la ăla. Și follow pe Insta la... Cum te chema pe Insta? Pe mine? Da. Alin Ciorea sau ceva aia. Cioraia Ali sau Alin Cioruia, nu contește, căutați și poate găsiți. Follow plus. Sau îți las link-ul de la Insta? Îți las link-ul de la Insta? Lasă-mă că... Oricum, nu mă credem cine este. M-a spălat. Pe cine? Pe Insta? Nu pe Insta, pe... Cine a făcut Instagram. Nu glumesc. Nu știu că sunt cont. Care posta mimul, că aveam 700 follow-uri. Oh, tristeț. Aveam 500 de postări, da. Că făceam mimuri. Meme. Păsă. Și aici un pic mai mic să scriu 4.
Ok, deci un 4 foarte retardat acum între pe mine pentru că nu poate să-mi iese pentru că n-am loc. Poate dacă ajustez un pic din S, poate voi avea loc. Dacă încep să-i fac, nu mă cu negru, gri, băi. Băi, băiatul meu. Și fac așa, păi la fel să mură. Nu mă cap. Asta tăi, nu sunt. Asta numai sânuie. Aoleu! Gata, mă, terminat. PS... Uite, acum am încape să scriu 4. O, bă, nu, m-am puțin. PS4. Să mă rog, 4 ăla e mai mare decât tot. Bă, nu, bă, se înverzește pământul. Ce? Se înverzește pământul. Gata. Uite, Gata, bă. Nu, bă, s-a înversit pământul, bă. Bă. Sta, mă. Și, uite, vezi? Uite, PS4. A ieșit bine? Ia zi. Mamă, așa din aer. Al meu nici măcar nu se vede controlul. Ia. Să ne spuneți al cui și mai șmecher, al lui Alin Păi sau încă nu terminai. al meu. Eu încă nu terminai. Nici îi mai fac detalii. Nu contește. O detalie, atâta îi trebuie. Nu vrea mai multe. Nu vrea multe de la viață. Deci, unu bum, unu bum. Ce nu mai ok, să pun verdele la loc. Crapă. Ok. E la fel. Ce să fie la fel? Am făcut ăștia la fel. Puțin detalii în pare și acolo nu. Da. Control handicapat să mor eu. Cum îl ții, frate? Îl ții așa? Plus că făcut 2D tu. Eu măcar 3D. Pentru că l-ai pus pe un pe PS și de aia se vede 3D. Ba nu, că ai făcut de 3 straturi. A, și dacă îl făceam de 2 straturi era 2D. Ce este? 1D. Uite, da, 3D. Nu, poate. Eu încă nu am decis ce să pun ca săgeți. Really? Eu îți arăt aia asta cu săgeți. De ce nu o lăsați Un așa? vers, roșu. De ce nu o lăsați? O editez, dar eu nu am uitat că sunt și săgeți pe controller. Eu le pun roșii. Trebuia să le lași cum erau. Dacă nu ți arătam eu cu săgeți, Le pun roșii eu. Hai că da. Exact. Hai că nu. Gata! Butonul de PS. Stai de el, bă. Ba, tu ești tot. Am făcut două chestii și atât. Două chestii? Da. Îl fac Ce verde. Minecraft e multe? Ha? What? Ce Minecraft e, mă? Sta, mă. Gata, bă. Am reparat. Vino aici.
Eu mai fac o chestie. Frate, hai. Să nu se mai ducă postul. Asta a fost tot? Nu. Hai că fac și acum. Man. Vezi că scrie. Ok. Puncte verzi Unde pentru scrie aici? Asta. condimente. Galben, galben, galben. Și niște puncte rochii pentru condimente. Uite și aici un condiment. Și aici încă unul. Și Ia vezi, mă. am făcut o pizza. Ai făcut tu o chestie, ia vino. Ce scrie aici? Băi, joc, băi. Bine, mă, hai că-l bagăm pe save. L-am luat, fii atent, l-am luat, uite, l-am în mână. Opa, ăsta e, scuze, Dirt-ul ăsta. Ăsta, CD-ul ăsta. Și acum eu mă duc să-l inserez. Uite aici. Apăs butonul. Și pun acolo. Bă, nu acolo, bă. Hai că știi și tu unde se bagă ăla. Băi, tu nu vezi, mă, că aici se bagă. Apăs butonul. Și... Păi nu-i băgat în priză. Eu și-a spus că mă cu ele ale tale. Nu, am încercat să... Băi, se atenți. Nu e episodul meu. S-a întâmplat ceva? Nu mă rog, să așa. Ce? Un bloc. Eu nu spun să-i bloc. Cum se numește chestia aia? 2 blocuri chiar. Cum se numește... Lână! Galben! Nu, portocalie. Ce faci, mă? Nu știu. De ce nu? Bă, dă-te... N-ai voie în creativ. Creativă e plus. Așa, mă. Da, un TNT. Ia ce faci cu ea? Că arunc cu bulgar după tine, n-ai cum. O să răcesc TNT-ul, n-ai tu că eu răcesc TNT-ul. Cu bulgar, ia fii atent că îngheață. Că n-ai tu pe ajut și eu. Stai. Bă, boule, vezi că mi explodează PC-ul! Al meu. Și David, Da? știa că se duce în aia spre PC-ul meu. Ili? Dacă se duce PC-ul, te poți să faci. E foc. Uite cum arde. Și cam atât a fost și cu acest episod. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem pe data viitoare când nu o să mai construiesc porcării. Și o să construiesc ceva bun și o să și învăț să construiesc. El măcar a făcut ceva. Uitați-vă la ce PS4. Ca erai să-l distrugi. Dar nu am făcut. Dar cheța e și bună. Și pe data viitoare, ceau!